Bună! Sunt Bogdana și vă invit la recomandarea de carte. Știu că sărbătoarea Crăciunului se apropie de sfârșit și cu toții ne pregătim de venirea anului nou, însă ne bucurăm de această magie a sărbătorilor de iarnă și tocmai de aceea aduc în centrul atenției povestea. Pentru că ne e dor de povești, nu-i așa? Astăzi recomandarea mea de carte este cartea Aventurile micuței Poznaș de sărbători, scrisă de Denis Florina Nestor. Este apărută la editura Stef în 2021, dar chiar și acum și cred că și în anii ce vor urma va rămâne destul de actuală. Ce pot să vă zic? Conține 6 povești. A fost într-o iarnă, povestea conului, Ajun de Crăciun, Spiridușul Ciui, Brăduțul din curte și Crăciun fericit. Pe lângă povești, avem și desene pe care copiii le pot colora cu mare drag. Poveștile sunt extrem de sensibile, dar și extrem de amuzante. Iar Denis a avut-o ca muză pentru crearea acestor povești pe nimeni alta decât pe fiica sa Victoria, care a devenit poznașul din povești. Am să vă redau un fragment din povestea Spiridușul Ciui. Citez. Of, Ciui, stai fără griji că te fac eu bine. Am văzut la mama mea cum face atunci când nu se simte bine. O baie relaxantă cu multă spumă și ulei de lavandă. Fără să stea prea mult pe gânduri, micuța din poveste a dat drumul la apă în ghiuveta din baie, a pus spumă, uleiuri și pe Spiriduș l-a cufundat în apa caldă. De atâta îngrijorare, ea a uitat să mai închidă robinetul și apa cu spumă a început să curgă pe jos, fără prea mult zgomot, ca o cascadă parfumată. Și cum stătea Poznaș pe vârfuri, într-o clipă s-a dezechilibrat, a alunecat și a căzut. Buf! Am încheiat citatul. Ei, ce să vă spun? Sper să vă placă și de Poznaș și de Denis, pentru că este o autoare foarte talentată și mă bucur să descoper autori atât de talentați care scriu chiar și pentru copii. Dar eu zic că ne putem regăsi cu toții în această carte, pentru că cu toții am fost poznași, nu? Și cred că este o carte perfectă pentru a ne întâlni cu copilul interior și pentru a uita măcar o clipă că suntem adulți. Mulțumim, Denis! Și sperăm să mai scrii astfel de cărți.